De ce așteptăm 4 sau 6 luni după inserarea implantului dentar pentru fixarea coroanei dentare definitive? Poate fi acest termen scurtat? Ce se întâmplă dacă trece o perioadă mai lungă de timp? După inserarea implantului dentar, de obicei este necesar să treacă 4-6 luni pentru a putea să fixăm coroana dentară definitivă. În această perioadă, implantul poate fi lăsat sub gingie, se poate fixa un conformator gingival, fie se fixează o coroană provizorie. Această decizie este determinată de mai mulți factori, fie biologici, tehnici sau ce țin de medic și pacient. Fixarea coroanei dentare definitive, imediat după inserarea implantului dentar, nu este posibilă datorită faptului că între implant și os nu există un contact direct, care ar putea prelua forțele masticatorii de la nivelul coroanei dentare. Aceasta fiind confecționată dintr-un material dur și necesită a fi pusă în contact direct cu dinții antagoniști. Spre deosebire de lucrările definitive, coroana provizorie nu are contact direct cu dinții opuși și nu primește toată forța masticatorii în volum integral, respectiv nu interferează cu procesul de integrare al implantului. Al doilea criteriu este forma proprie a coroanei, care în cazul celei provizorii, pe lângă restabilirea masticației și aspectul estetic, are rol direct în favorizarea vindecării țesuturilor moi, adică a gingiei, și este diferită de forma coroanei definitive. Perioada de timp până la fixarea coroanei definitive poate fi mai scurtă, dar acest lucru este condiționat de tipul de implant folosit, calitatea osului, starea generală de sănătate și alți factori, dar niciodată mai puțin de 2 luni. Dacă trece o perioadă mai lungă de 6 luni, în anumite cazuri, dinții vecini implantului dentar sau dinții antagoniști își pot modifica poziția, datorită lipsei de suport, nimai fiind posibil ulterior fixarea unei coroane, din cauza lipsei de spațiu sau raport incorrect între dinți. De asemenea, cunoaștem că osul în timp se poate rezorba, fiind urmat adeseori și de gingie, creând astfel situații de compromis pentru o reabilitare corectă sau uneori determinând imposibilitatea de a mai folosi acel implant pentru suportul unei coroane dentare.